Salut! Episodul cu numărul 16 din Gothic în limba română. Am luat focusurile, ne-am luat armură mai bună. Tot ce trebuie să mai fac este să găsesc undeva unde să dorm. Să fie zi, pentru că deși noaptea îmi place, se vede absolut oribil pe YouTube. Așa că vom intra aici, vom stinge torța și ne vom pune în pat. Adică mă voi pune în pat, voi nu știu ce faceți. Dormim până dimineață. Asta iar m-a așteptat. What the fuck? L-a să culce acolo și după aia s-a ridicat instant. Hai să bag o poțiune de viteză, de 1 minut. Și să merg să vorbesc, să mă duc să câștig crederea magicienilor de foc din tabăra veche. Cam asta ar fi ideea acum. După care, după ce le câștigă ăstora încrederea, mergem și distrugem bariera, da? Nu e... Terminăm jocul. Pac, pac, imediat. Să ajungem cât mai repede acolo, să nu se întâmple vreo tragedie. Deci dacă... The fuck, să nu se întâmple vreo tragedie cu... Băieții noștri, cine știe ce se poate întâmpla. Muhahaha. Fail, evil laughter. Deci cu armura asta sunt teoretic, practic, invincibil acum. Tocmai de-aia o să iau amuleta de 20, mai iau puține de 1 minut pentru că am nevoie de ea. O să iau, cum îi spune, asta de 20 putere de la Scorpio, o să vedeți voi imediat. Dar până atunci hai să mergem repede în tabără. Am ajuns și... What? Care e la acolo? Diego, ce cauți aici? Salut! Hey, shh, be quiet. Ce Hello, Diego. What's the meaning of all this hide-and-seek business? Haven't you heard? What? Heard what? Ce n-am The old mine caved in. The fire mages were assassinated, What and there are the plans fuck? to raid the free mine. What? What are you talking about? How could the old mine cave in? One of the diggers who survived it told us that they were digging, and they hit an underground river on the bottom level. When the water gushed into the mine, one of the supports broke, and the entire upper section collapsed. Only a handful of people managed to escape from the mine. What the fuck? Why are the fire mages dead? That's a long story. Just tell me about it. It's not the first long story I've had to listen to. Well then, luckily I was in the ore baron's house when they got the news that the mine had collapsed. Gomez was hopping mad when he heard about the accident, and he was afraid that his position could be at stake. Of course. Who controls the ore controls the colony as well. That's right. Since he has no source of income anymore, the goods from the outside world won't come in anymore either. Nobody will work for him if he doesn't get another source of income soon. And that's the reason for the raid on the free mine? To be honest, that's Gomez's only chance to maintain his power. 2 hours ago, 24 guards set out for the free mine. Ha, și asta e încă o chestie. Asta zic că acum 2 ore a pornit 24 de gardieni către mina nouă, da? E bine, cu Gothic 1 Golden Mod poți face parte din acest raid, ori să aperi, ori să ataci, din câte am înțeles eu. That's mad. I need to warn the new camp. Then you must hurry up. They'll have almost reached the free mine. But they never get through the fortifications of the new camp. They don't need to get through them. A few months ago they found a path that leads over the mountains and right to the free mine, and nobody else knows about it. I've seen the guards in front of the locked gates. Stay away from them. They'll attack anybody approaching the camp. They are afraid of somebody avenging the raid on the free mine. So? But what happened to the fire mages? Coristo and the other mages were the only people in the camp to remain rational. They forbade the raid and demanded a settlement with the 2 other camps. They forbade Gomez to raid the free mine? Well, yes. Coristo and the others shouldn't have been so self-confident. Gomez didn't trust them anymore and had them perfidiously assassinated.
What are you and Milton going to do now? We'll stay here for a while to warn some more friends so they don't bump straight into the guards. But you could do us a favor. Consider it done, friend. Consider it done. Tell me what you want. Look out for Lester and Gorn. They need to know what happened here. Tell them that the four of us will meet at the same place as always. If I see them before you do, I'll warn them and send them to your meeting point. Thanks, my friend. You really seem to be an all-right guy. Go now. We'll meet again later. Așa, care. dar înainte de asta am 100 strength, da? Nu mai am nevoie să mai țin poțiunile, timpul să le halisc. Și ar fi una așa și una așa. Și am 117 forță. Hai să am grijă de garzii ăștia care sunt speriați aici. Oh, so you ventured out of your swamp camp. That was mighty stupid of you. What? What do you mean? Haven't you heard about the attack on your mine? What? Sorry, but we can't let you go shooting your mouth off. Hey, I don't want any trouble. You should have thought of that before. Look, I've had about enough of this. So have I. Kill him. Oh! Oh my god! Nu vine să cred că a murit! Nu vine să cred că a murit! Ai ora, trebuie să salvez. Of, doamne. Da, am crăpat. Am băgat din nou poțiunile, am vorbit cu Diego, nu mă mai bag cu fraieria că mi-o iau. Hai în schimb să merg să-mi iau la naiba, în pui, meci, m-au luat fraierii. Hai să-mi iau... cum le zici la astea? Să vorbesc cu Scorpio, să-mi iau amuleta de 20. După care... stai mă, că mai sunt doi fraieri și m-am uitat de ăștia pot să-i bat. Ce mă oftică că în Gothic 1 nu poți să omori pe cineva cu arma până nu ai Urițiel, care are magic damage. Adică să-i omori când îi bați cu sabia. Trebuie să le bagi sabia, toporul, securea, ce ai tu în cur. Nu e ca în Gothic 2. Singurul fel în care poți să-i omori cu magie, cu arcul sau cu Urițiel, care pe lângă faptul că are damage fizic, așa are și magic damage. O să vedeți voi că o să omoare pe oricine imediat. Hey, no sweat, man. Come over here. Ce-i păți, mă? You okay? I'm hiding away here. I don't care for the trash those guards are pulling off. But I've taken some pretty good stuff from the arsenal. If you need a weapon, just let me know. Ia să vedem ce ai. Show me. Amuleta forței, 20. Ai și 20 de ore, văd. Sabia cu studianului, nu ai nimic care să mă intereseze în afară de asta. În schimb o să-ți dau, fii atent ce-ți dau. Nu-mi dai tu ore pe asta. O să-mi dai poțiunile astea și 820 la fix, mam. Și scot amuleta asta și am 137 putere, foarte tare. Mai puțin și fac și nivel. Se pare că magicienii de foc au murit, din păcate. Hai să pun runa asta și hai să pun și ce mai am aici? Lumina, că să mai am nevoie de ea. Și să mergem la... Hai. Cinci. Nu, 4. Maginii de apă. I'm glad you returned. Something terrible has happened. Let me guess, the free mine has been assaulted by the guards from the old camp. Nobody saw them coming? Hang on. How? But of course. You found out about it in the old camp. Gorn arrived here just before you did. What could have caused Gomez to dare to take such an aggressive step? He should be aware that such a heinous act can only provoke war.
Păi, cam așa e. The old mine collapsed after water seeped in. Collapsed? Of course. Then the whole thing makes sense. Gomez has his back to the wall. He's more dangerous than ever. Now that he doesn't have anything left to lose, he'll do anything. Gomez has had all of the Magicians of Fire killed. Had them killed? Why in Beliar's name would he do a thing like that? They were against the attack on the free mine and opposed Gomez. Then we're all doomed. Without the other 6 magicians, we'll never be able to control the concentrated power of the massive ore mound. But in spite of that, I thank you for passing this dangerous message on to me. When you sent me to the Magicians of Fire, you mentioned there was somebody. Well, I had hoped we could make it without his help, but the way things are developing... Who is he? All right. Many, many years ago. Give me the shortened version, please. Be patient. Well, when we, the 12 magicians, created the barrier back then, our magic powers were directed and controlled by a 13th magician. A 13th magician? I thought there were only 12. Most people who did not experience the early days of the colony believe that. This 13th magician was our leader. All this took place before we were divided into the circles of fire and water. But he left the old camp, which was once the only camp of the colony. What is this 13th magician called? His name is Xardas. Hardly anybody remembers the old stories about him. The ones who do just call him the necromancer. Why did he leave the old camp? He started to investigate the invocation of undead and magical creatures. Gomez was not the only one who began to worry. Most of the other magicians opposed him as well, and his unholy deeds. What happened then? Unlike Gomez, he was no butcher, so he avoided the conflict and left. Where is this magician today? He lives in seclusion, in his tower in the middle of the Orc land. That's just about the southernmost point of the colony. I'll make my way to Xardas and ask him for help. He's the only one that can help us now. If he knows no way out, or doesn't want to help us... He will. There is one other problem. A problem? Yes. Over the years, we've tried to get in touch with Xardas several times, but it looks like he prefers to remain undisturbed. What does that mean? None of the messengers ever returned from his tower. You'll have to find a way to get past his creatures. Looks like this is going to be interesting. May you return in one piece? Bun. Hello. I met Diego and Milton in front of the old camp. That's good news. They want to meet you and Lester at your usual rendezvous. Thanks. There's nothing more valuable than good friends in troubled times like these. You're almost one of us by now. You're reliable. What have you got planned now? Our entire defense strategy will have to be changed. That takes time. Until Lee and his people are ready, I'll join Cord's Provisional Guard. Are you planning a counterattack? Not yet, but the day will come. If ever you're looking for me, start here and walk towards the mine. I'll be on guard there. Așa, am vorbit cu ăsta. Înainte să mergem spre Xardas, vreau să merg către la Cronos, pentru că am ceva de cumpărat de la el. Altminte nu putem trece de creaturile lui. Așa, deci sunt 3 golem care îl păzesc pe Xardas. Unul de piatră pe care ne-am putut să-l bat și o să mă pregătesc înainte. Unul de gheață care îl bătem cu magie de foc. Și unul de foc care îl bătem cu magie de fulger, lightning. Hello. Sau de gheață, dar prefer să-l bat cu fulgerul, pentru că e... I'd like to join you. If you want to join us, What you the should see Lee fuck? or Laris. I'd like to become a magician. We cannot afford to spread our knowledge among our enemies. We will not even consider instructing you unless you prove your loyalty to us. Ha, asta ce am făcut eu până acum. I want to... Așa, deci tipul ăsta îmi vinde în felul următor. Inelul forței 10. Unul are ăsta și unul are altul. Nu ăsta. Am nevoie de... Nu asta.
Patru de astea. Câteva sfere de foc. Asta e tot ce ai să-mi dai, e bine destul și asta. Am să-ți dau ore pe ele pentru că altceva nu am. Hai mă, mai repede, 730. Imediat 730. 1, 2, 3. Pe lângă asta, o să am nevoie să vorbesc cu Wolf. Care nu am vorbit, cred. Egoț. Do you trade? Asta sigur trebuie să aibă, să aibă, nu știu. Nu are. Oricum găsesc un topor acolo, dacă am nevoie. Și hai să o iau spre... înainte să merg. Vreau să mă duc în tabăra din Mlaștină, pentru că mai are la un inel de forță 10. Trebuie să bag o poțiune. Să ajung rapid, după care mergem să-l căutăm pe Xardas, fraților, să-i convingem, să-i facem ceva, că nu e bine ce se întâmplă. Sunt curios dacă mă costă foarte mult scrollurile astea. Asta merge. Asta merge. Bun. Și tipul ăsta ar trebui să mai aibă un inel care îmi dă 10 putere. Pentru că am 142 și cu încă 5, că scot 1 și bag unul de 10, adică încă 5, 100. Awaken! Salut! Inel. Poțiuni. Inel de forță, frate, inel de forță. Nu are asta. Probabil în următorul capitol. Alte magie n-ai, nu? Controlare. Ce tare e asta. Hai că ți-au decât asta. După care mergem să vorbim cu Xardas de necromancer. Hai să bag o poțiune de 2 minute. Că s-ar putea să-mi ajungă. Să salvez totodată. 1-6. Fără black screen. Bulan. M-a dat chiar mai în față. Tare. Și hai să-l conving pe Xardas să nu facă ceea ce am nevoie, nu? Nu e foarte departe. V-am zis. E torța mea. Am scăpat-o aici. Ca puteai să aperi sau să ataci mina nouă cu Gothic 1 Golden Mod. Dacă l-ai, dar nu-mi place pentru că nu are voce, e decât scris, așa, nu e tradus în limba română, e decât în engleză. Și pe lângă asta nu are voce, nu-mi place. Când vorbești cu ei lucruri care nu erau în jocul original, care au fost transcrise în joc de către cei care au făcut modul respectiv, sunt puse ori cu voce nemțească sau poloneză, depinde, nu știu cine a făcut modul, unul din ăștia, pentru că, sau rus. Ăștia, regiunile astea 3 sunt, regiunile astea 3 sunt foarte populare Gothic-ul, pe lângă România, dar în România mai puțin. Asta datorită faptului că, cum îi spune, uite pe ăsta, Pacio. Datorită faptului că România fiind mai mică, nu a primit atât multă atenție. Ai ceva pe tine interesant? De ce ori? Merele aici nu-ți dau putere ca în Gothic 2, dacă bagi 25. Poțiuni am destule. Ar trebui acum să vad câinii ăștia de orci care sunt aici. Știu că sunt niște câini de orci aici, nu? Da. Ar trebui să le dau o bucată. Mamă, dacă aș și putea să atac. Mamă. Uite-l pe ăla, uite-l, Superman.
Vai, deci nu cred. Era să crăp aici. Era să crăp. Puncte de învățare 30. Mai trebuie 400 să fac level. Deci mă bat cu primul, cu unul din orci. Dar orci sunt mai ușor de bătut. Aproape dau o bucată ăstuia. Dacă aș fi avut inelul de putere. Părând, băieți? Părând? Ha, iau părând pe ăștia ca pe fraieri. Pentru că sunt mulți. Da, uite, vezi, sunt 4. Și asta vine direct cu sabia. Și asta la fel. Foarte bine așa. Hai să merg la Xardas. Pe aici e drumul, încă te țin eu minte. Ai de pula mea, razeri, nu mă bag cu ei acum. Că nu am armura pe mine. Super tare. Nu sunt învățat, nu sunt antrenat să pot să dau cu armele mai bine și dau foarte, foarte greu. Și nu-mi place asta. Și pe lângă asta sunt ca sniperii. Fiind ca sniperii înseamnă că... Băieții mei... Mamă, deci sper că arma asta e foarte bună. Topor de luptă vechi. Ai de capul meu, dacă nu e bună am pelit-o cu... Salvăm. Fără bull screen. Ai de cap. M-a aruncat de mă la toți draci. Da, a trebuit să mă duc în... Secam să iau un topor, pentru că altfel nu pot să-l bat pe ăsta. Am comis-o, bineînțeles. Altfel nu-i pot lua inima. Hai să-mi pun toporul la loc. Și acum trebuie să folosesc fireball, nu? Adică am nevoie de mană. Sferă de foc. Hai să golem. Fucking save. Bun. L-am bătut așa. Nu trebuie să tai din episod ca să pot să fac ceva, mai bag o mană o dată. Și ăsta nu l-am... 7. Fulger. Aici e mai diffi fucking chill. Că mă lovește și pe mine asta. Da, trebuie să-l las să fugă. Cred că mai bine îmi lua mai zbor. Gata. Fire Golem dead. Nu l-am folosit eu ca lumea, pe lângă asta, și bug-uri proaste. Uite textură. Hai să vorbim cu Xardas. The Magician. Să vedem ce are de zis. Aici parcă sunt niște poțiuni, nu? Dreapta, stânga, stânga, dreapta, dreapta, stânga. Dreapta, stânga, stânga, dreapta, dreapta, dreapta. Poțiuni de viață, 10. Oh, good. 318 viață. Oh, fucking demon. Hold on, who's talking to me? You are talking to me? How did you get into my head? You are what? The servant of your master? You seem to be a creature from hell. You want me to be silent?
Is your master's name perhaps Xardas? Oh, right. So names are not important. Okay. I'll just assume that this here is the Tower of Xardas. I have to talk to your master. Me? Unworthy? What kind of test? Ah, I understand. Whoever wants to talk to your master must prove worthy first. Hold on, what was that? The proof? Victory over what? Victory over the elements? Stone? Ice? Fire? Here's the heart of a stone golem. What? Right! Worthy proofs! Missing? 2 are still missing? Is this heart of an ice golem the proof? Duality? Duality? The second proof? 1 is still remaining? O am aici. What about this heart of a fire golem? Perfection? I'm worthy? If that's the case, I'd like to speak to your master now. Counter evidence? What kind of counter evidence? A rune? A rune for me? Well, then I'll accept the rune of teleportation as a sign of worthiness. Mortal? Who? Me? Okay, I'm on my way. Și mai e un chest aici, că ăsta cred că e de mană. Dreapta, stânga, stânga, dreapta, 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 e la fel. 300 de ori. Ai, cine are nevoie de ele, că nu mai am ce face cu orile. Mai avem un cofăr pe aici? Asta mă interesează, nu mai. Hai să dau jos asta, mine au mai lăs. În schimb, 7. Teleport necromancer. Alte cufere pe aici? De furat? Da, de optim. Poțiuni. Bune. Aici cred că sunt tot poțiuni. Tot poțiuni. 10 de căciulă. Give it here, baby. Și parcă mai e și un cufăr aici, nu? Da, mă înșel. Asta e. Hai să urcăm la Xardas. Aude deja cum dă cărțile. Ce joci bă pe acolo? Pokerași? Whist? Renți? Dixit? Sper că joci Dixit. Who dares to disturb me in my studies? Fac ce mă My sperie, name fraier. is... I don't wish to know your name. It's insignificant. All that matters is that you're the first person in years to have solved my golem's riddles. Înainte de asta, am o scrisoare pe care trebuie să o citesc de 2 ori. Scrisoare către macinii de foc. Hai să vedem ce zicea. Venerabile maestre Xardas, ultimul mesaj a fost primit cu mare neliniște. Am discutat asupra subiectului și vă trimitem mesajul nostru în această scrisoare. Frăția este periculoasă, pune în pericol înțelegerea noastră de comerț, care, mai departe, îl pune în pericol pe rege, întregimea regatului și chiar propria ta viață. De aceea ar trebui să trimiți scoade pentru a determina de la ce zei și din ce cunoștințe derivă puterile lor magice. Este datoria noastră să spulberăm secta și să le culegem învățăturile, pentru a preveni folosirea lor de către altcineva în scopuri rele. Odată ce ai descoperit asta, îi vom informa pe magicienii lui Inos despre descoperirile tale, cu speranța de a pune capăt acestui lucru prin eforturile noastre combinate. Chiar în acest moment studiem cărțile vechi. Îți vom dezvălui descoperirile noastre imediat, prin mijloace neobișnuite de comunicare, fie ca Inos să ne protejeze pe toți. Have there been any other visitors? Not many. And when they began to annoy me, I confronted them with one of my supernatural creatures. You enjoy being on your own, don't you? Mm-hmm. I was sent by Saturus. We need your help. The magicians of water plan to use their big ore mound. The ore mound is not the solution. It isn't? No. All the magicians of fire are dead. Gomez had them assassinated. That does not surprise me. Those Bucătari foolish barbari. barbarian butchers in the castle, especially Gomez, were never to be trusted. Caristo and the other magicians elected their own hangman when they helped Gomez to usurp the power. The so-called sleeper is said to be an evil archdemon. That's what the Brotherhood in the swamp found out. Now the magicians of water believe that everybody in the colony is in great danger. There is a greater danger than anyone within the barrier could possibly imagine. If the explosion of the ore mound doesn't avert the great danger, Forget the ore mound. Its power won't open the barrier.
If Callisto and Xardas hadn't wasted their time fighting over foolish and vain issues throughout the past years, they'd all know what I know now. Which is? None of the 12 magicians ever stopped to wonder why the formation of the barrier got beyond their control, or why it assumed such gigantic proportions. Did you find out why that happened? Well, one thing is certain. The answer lies deep beneath the Orc town. The Orc town? Orcs are not animals, as many people think. Their culture is as old as the human culture. A few centuries ago, 5 Orc shaman invoked a very old archdemon, which they hoped would give their clan the power to defeat their enemies. This archdemon, was it the Sleeper? The Orcs gave him that name much later. But I won't tell you why they did it, or why they are now terrified by this supernatural creature. Why not? I believe you could be... No. To be really sure, you'll have to perform another task. Which task? Listen carefully. The Orcs have exiled one of their shamans from the town. Why have they exiled him? The dying Orc warrior was no longer able to answer that question when he was interrogated by one of my demons. What does this Orc shaman have to do with my task? He'll tell you the rest of the story about the Sleeper. An Orc shaman is hardly likely to be keen on talking to me. Do you want me to help you or do you not? Well, yes, but... Then never question my words again. Find the shaman. He's not on good terms with his brothers in the Orc town, so he may listen to you before turning you into a living torch. Very comforting. Da, foarte încurajator. Where is this exiled shaman? Go to the old citadel in the east. You can't miss it. It's on top of a high mountain, which can be seen from a distance. Can you just enter it? They call it the old citadel, but there's hardly anything left of it other than the foundation walls. It's been a ruin for many decades. I will get the answers from this shaman. My servant has already given you a teleportation rune for the pentagram 1 floor below. That will make it easier for you to get back here later. Drăguț. Hai să merg în tabăra din Mlaștină. Mană, 20, destulă. Să învăț, să dau mai bine cu sabia, că am 40 de puncte de învățare. Iar restul punctelor de învățare care o să le fac, o să le dedic 17, o să le dedic. Nu cred că o să dau în dexteritate, pentru că o să fac rost de poțiuni, sau cel puțin o să-mi iau un inel dacă am nevoie. O să mi le dedic manei și cercurilor magice, că și cu ăsta pot să învăț nivelul 4 la templari, maxim nivelul 4 de magie. Și mană cât te dorești tu. Angar, învață-mă să dau mai bine. I want to learn more about fighting with two-handed weapons. You're now in command of the dance with the blade. Now I'll show you how to master the fight. Use your spiritual force to anticipate your enemy's movements before he attacks. Knowing how your enemy fights is half the victory. Be fast. Your movements will have to be surprising and fluent. Your hits precise and hard. Learn to ignore the pain. It's your willpower that will finally decide the outcome of the fight. Remain calm. Only if you enter a fight calmly and with concentration will you survive it. Use your skill cautiously and remember, to provoke a fight means you will die in a fight. Cam asta am făcut tot jocul și văd că încă sunt în viață. Și acum ia să vedem cât de repede au. Mult mai repede. E bine, prieteni, cam ăsta a fost episodul cu Xardas magicianul. În episodul următor vom merge să căutăm șamanul ăla exilat de care ne spune Xardas. Noi ne vedem în episodul următor. La revedere!